V-am găsit la un episod, eu sunt Roxy. V-am găsit la un nou episod cu... Care cine? Andrei! Mamă, ce Vedeți că mi-am luat skin-ul, sunt un leu. Tigru. de atâta timp, Da. dar am avut idei. Aici avem după Stai, avem, ca să-mi pui pe... Aici avem după observație o serie. Dar nu vede nimic. Okay. Aici avem o serie de Minecraft pe care o punem să dăm la dat până să fie gata. Avem un spawner de mobi, eu am level 35. Lasă să vad. Da, o să vi le arate. Bun. Avem încă draghinul. Mare. Avem și cartofi și murcuri. Avem aici o fermă De mică. cartofi, de murcuri, de ridic, avem și un sat. Mai Avem aici un măgăruș. Avem văcuțe. Avem oi, găini, porcușor. O grădină și o casă uriașă și hai să vedeți lucruri. Să mă lași să mor eu că trebuie să fac pau 30. Eu am 35. 35. Și credeți-mă, nu l-am făcut pe creativ, nu am băgat. Deci m-am luat fondul pe la și eu nu am gândit că o să fie atât de bine, adică nu era ca. Nu, scuze. Asta idee. Ce s-a întâmplat? Am murit, aia s-a întâmplat. Ce s-a întâmplat? Rupt acolo, Tot speu! s-a rupt ceva acolo, ce de are? Da. Cred, m-a prins la scurt și tot speul meu. Bă, dar ce început de video. Mamă, să mor din începutul meu de video, oh my god. S-a întâmplat așa ceva? Mi-a luat tot speul. Nu, dar nu știu de spăunat. Înseamnă că s-a spăunat în... Deci, iar aici. Mi-a luat tot speul? Bă, da. Eu nu mai am 0. Lasă-mă să-mi iau power. Aici, ia vezi. Iartați-mă, dar mă nervez. Am făcut aici spăunat. Da. Nu mă omori! Roxy! Eu n-am fost un noob. Am murit pur și simplu pentru că n-am avut armura pe mine. Ne mâncăm carne de zombie, stai, ceva mai mult. Am level 6, oricum o să-mi fac foarte rapid level. Are o să farmez, ok, Da. în episodul de astăzi, cred că... O să mergem la villager și o să facem... Vreți mai la mine? Nu să mergem în căutare de diamante. Vreau să mergem la villager să Nu, rămân. asta cum mergem la mine. Bine. O să-mi pui armura. Unde facem mina? Nu știu. Da, în Mino. Hai să mergem în Mino și mai săpăm pe acolo. Are, zi pe aici. Uite pe aici. Ok. Nici așa vreau chef să mergem după fier, nu după diamante. Bine, am pe ce am găsit, nu? Mă duc pe aici. Fă arme și lucruri bune, iar eu încep să aici mine. Mă duc după fier. Unde te duci? După fier. După ce mine? Sau... Am găsit o mină. Hai aici să vezi. Minecraft-ul. Bine. Vrei să mă ajuți? Eu am un skin de leu. Sau de leopardă sau de tigru. Ziceți în comentarii ce sunt.
Și eu am. Ok, să mergem să minăm. De timestamp day. Te rog. Te rog, te omor. Nu mă culc. Mă duc în mină. Hai că eu minez pentru mine. O să mă duc lângă Andrei, dar vorbești și tu mai tare. Vorbești și mai tare și tu. Da. Da. Cred că da, stai că stingem televizorul. Iertați-mă pentru televizor, dar... Să-i dăm de tatăle încet. Cred că am auzit! Yay! Am. Păi am în mână. Dar l-am pus la altfel. El... Hopa, o mină! Upsi. Am mai găsit ieri. Mamă, se cam Wow, am coborât foarte jos. Nu știu dacă vreți. Dacă... Mai trebuie să coborăm. Hai aici! Hai cum aici. Minăm aici. Da. Îl și dublu. Ce stres suntem? Păi, mamă, câtă lavă! Ce stres suntem? Avem aici râsul. Ok. Nu e idee bună să sap lângă lavă. Pune tu torțul. Am aici o torță. Hai pe partea asta.
Lavă. Pune motor. Așa, pe Andrei. Hai să mergem pe cealaltă parte. Termină copul. Lasă-mă în pace, că am găsit lavă și am găsit și cred că diamant. Serios, am văzut ceva albastru. Stai să mă sus. Nu, fi lapis mai bine. Ai terminat copul? Ce pare în față? Te văd? Suntem pe shift. Stai că sparg eu. Da, număr. Merg de acolo, bă. Locul o mină, văd să fie și din ăla, eu o să mă duc pe acolo. Poți să-ți spargi cu lopata? Ok, aici lapis la care o să ne trebuiască, dar nu o să spargem mult. Nu. Cred că după lapisul lazurii poate fi ceva, dar nu vreau să vin cu el. Da, am picat lavă. Nu lag. E foarte mult lavă. Am dat mai în lavă. Da. 3. Stai. Bye bye.